Primul rând, vreau să vă arăt apusul ăsta mâncavaș gura voastră. Nu știu dacă am arătat? Arătat? Prea frumos, prea frumos. Un nou clip la Povești cu Gogu. O nouă poveste. În această poveste, auzi aici, repetiție fac acum. În această poveste vreau să vă povestesc cum am slăbit din 2024 până în 2025. Adică un an de zile. Anul trecut aveam 111 kg. Anul acesta, pe la jumatea verii, am 89 de kilograme. 89 de kilograme. Perfect. Vreau să ajung la 85. Iar m-am pedicat ciolofanul. Bă, frumos a pus. Bă, frumos tare a pus ăsta. În fine, unde am rămas? Și vreau să ajung la 85 de kilograme. Prima dată am început aici. Pe această șosea. Am început pe această șosea. Și pe șoseaua asta vreau să termin. Adică nu o termin, o să mă mențin așa. Adică alerg de 4 ori pe săptămână, câte 13 km. Stați, unde m-am dus, mă, mâncavaș gura voastră? Haideți să începem cum am început eu să alerg și să slăbesc. Deci, anul trecut, când am venit aici, deci de la începutul acestui drum și până la sfârșit, sunt 2 km jumate. Când am început prima dată, deci de acolo și până aici, să nu exagerez, cred că am făcut în 2 km jumate 7-8 pauze. Alergam 100 de metri, așa. Alergam 100 de metri, mortos. Nu mai puteam să vorbesc și să respir. Dar nu m-am lăsat bătut. Țin minte că în prima săptămână am alergat doar 3 zile, atât. 3 zile. După am luat pauză, 2 săptămâni, pauză. Putoare, că e greu. Dar în aceste 2 săptămâni am început să mai scad din alimentație, din mâncare. Fără cură, fără de-astea, fără curătate. Adică nu mai mâncam o pâine jumate la masă, singurel. Mâncam doar o pâine. Nu mai mâncam 3 porții de fasole, mâncam doar o porție jumate. Și după 2 săptămâni am început, eu normal voiam ca să alerg în fiecare dimineață la 5. Să mă trezesc și să-i dau bătaie. Dar eu stau cam rău tare cu somnul și nu pot să mă trezesc, adică pot să mă trezesc la 5, dar toată ziua sunt mort. Și nici nu pot să dorm ziua. Și ce m-am gândit? Bă, trebuie să încep să alerg în fiecare zi de la ora 7:30 seara. Și așa am făcut. Pe căldurile alea, adică cum e și acum, era 28, 29, 30, 31 de grade, așa. Și am început. Și singurel. M-am dus prima săptămână, bineînțeles, cu 700 de pauze. Mâncarea, tot așa, începuse ca să mai scad la mâncare, să nu mai bag în mine ca taurul. Și a trecut anul și slăbise în anul acela, adică anul trecut, 20 de kilograme. Am ajuns la 90 de kilograme. 90 de kilograme. Da? 90, 100, da. La 91, așa. La 91 de kilograme într-un an de zile. Și fără să fac foame, fără cură, fără de-astea, doar alergat în fiecare zi, aproape în fiecare zi. Nu, dar nu vă mai spun că ce mă dureau picioarele și tendoanele și genunchiul și mușchiul și febră și întindere și toate alea.
până am învățat eu să alerg ca tot omul. Și da, am slăbit 20 de kilograme într-un an de zile. Când am intrat în 2025, adică în acest an, n-am început ca să alerg cam cum a început anul, adică în frigul ăla. Stați așa, anul trecut, când ploua sau când nu mai aveam eu chef să merg până aici, alergam pe hol. Am un hol de 9 metri. Alergam pe ăla, mâncam vaci gura. Dus. I-am nenorocit covoarele lui mămic. Covorul. Lasă-mă că eu am un vis să slăbesc, să ajung la 85 de kilograme. Așa. Am intrat în acest an. Când am intrat în acest an, am început să alerg cred că din martie sau din mai. Nu, că în mai am fost în Germania, din martie. În fine, pe acolo. Și tot așa, cu alimentația frumos, alimentație. Fără cură, fără astea. Mâncam normal, dar doar de 2 ori pe zi. Adică, prima masă, la 12:30, 1 și de la 1, să spun, până la 6 seara, nu mâncam nimic, doar apă și mai băgam cât un fruct, așa, o banană, un măr. Și ultima masă, maxim până în 7 seara, atât. Și mâncam normal, adică așa, de la 7 seara până a doua zi la 1, nimic. Cum fac și în momentul de față. Am început anul ăsta, frumos, elegant. Am continuat tot așa. Alergat. Și am ajuns acum la 89 de kilograme cu alimentație, cum v-am spus adineaurea, la 12 prima masă, la 7 seara ultima masă. Dar între pauzele astea nu mai mâncam nimic. Nu mai mănânc nimic. Adică mai fac eu cât un moft așa, mai bag cât un chips, cât un ăsta, dar sâmbătă, duminica mă mai prostesc un pic și cât un hel așa. Dar să nu consumați voi heluri și Lays, că nu bun de nimic, dă-l măsa. Și în momentul de față alerg 12 km cu una, două, deci 12 km cu 4 pauze, dar nu pauze statice. Pauze cum ar fi merg. Asta e pauza mea, mergând. Și cam îmi dispare din burtică, nu prea mai am. Am început să fac flotări aproape în fiecare zi. Și nu fac multe. 10 ziua, 10 seara. Și cam atât. Și cam se cunoaște puțin pieptuța aceea. Dar bineînțeles, eu nu vreau mușchi, eu nu vreau de-astea, eu vreau doar să mă mențin sănătos și fără burtă și fără colac și fără grăsimi. Și chiar reușesc. Și mă simt foarte, foarte bine când alerg. Asta vreau să vă spun și vouă. Alergați, să aveți o viață cât mai sănătoasă, să nu mai mâncați dulciuri, sucuri, leisuri și toate porcăriile astea. Dar, să mâncați, dar nu mult, adică nu în fiecare zi, doar sâmbătă cât un pachet și atât. Și dulce tot așa, și sucuri, nu. Veniți, tată, sau veniți. Căutați un drum, alergați. Prima săptămână alergați cât 1 kilometru, dacă nu puteți 1 kilometru, alergați câte 200-300 de metri. A doua săptămână cât 1 kilometru, a treia săptămână 6 km și uite așa. Evoluezi în viață. Da. Așa am slăbit eu în 2 ani de zile aproape 30 de kilograme. Și vreau să ajung la 85 de kilograme. Aceasta a fost povestea mea. Episodul 2. Acum
Dacă v-a plăcut, nu uitați de like și de pupicul meu. V-am pupat! Mua!